Bună ziua la un nou episod din Minecraft de dimineață. Acum avem multe chestii tari pentru a vă prezenta. Ce cum a ieșit? Nu. Ok. Eu mă duc jos să mănânc. Eu mă duc sus să Dai mănânc nu, ceva. du-te în pula mea. Cred că ai o A problemă. ce miroase? Ei! Stai că mă atacă un țânțar. Așa, gata. Am terminat. L-am terminat. Nu cred că m-am mușcat. Oh, m-am mușcat. Ce Țânțar de ăla. Aici vei spiona în internet. Hai în partea asta. Dacă nu mai poți să mai joc, să vezi ce să fac. Dar tot. Ce faci, mă? Mâncai carne? Da, ia vii. Ești bun. Ești bun de puți. Gata, intra, bravo. Așa, uite-te aici, sus. Izgonițun, ai ars. O, te-ai ars. Vezi că te-am... mai ars și tu pe mine. Ce te-am ars eu pe tine? Da, te-am ars și eu pe tine. Deci, practic, stai să mă duc după creeper-ul ăla. Nu! Uite aici. Ai explodat Eu creeper. trebuie să-l omor, porcul ăsta, să iau niște carne pentru acasă. Voi ce faceți? Oh. Liniște, cătă. Liniște. Ce faci eu? În sală. În sală. Unde-i tata? Nu știu unde e. Parcă l-am văzut. Știi ce? Stai puțin. Așa, unde ești? În spatele tău. Te-am ars. Mai ars? Unde ești, mă? Cine sunt eu? Acum mai ars. Acum trebuie să mă duc înapoi. Numai din cauza ta. Arde-mă și pe mine, că vreau și eu să fiu ars. Te-am ars? Nu. Gata. Acum te-am ars. Tu de te duci, mă? Eu nu mă mai duc, mă duc acasă, că vreau să fiu ars. Eu Stai puțin, nu. eu dacă mă duc în casă, o să ars așa? A? Da. Ba nu. Că nici Lumea pe că tu. mamă, ar fi foarte nașpa să ar casă. Da, e că ai muncit atâta la ea și după câteva zile o arzi. Da, hai să... Tu ce mi-ai făcut, mă? Te-am ars. Mai ars? Eu nu prea văd. Eu mă duc la spa, e prea frumos. Tu ești afară? Acum m-am ars. Oh, ce bine e, eu rămân aici și not. Nu fugi! De ce să fug? Nu, eu. Tu. Știu câte vieți mai am. Nu! Mai am puțin. Du-te, băi, fratele meu. Nu! Yay! Am și murit. Da, lasă-le acolo. Ce? Ale mele. Păi nu știu dacă te văd pe aici. Păi nu, la ce lac te-ai dus tu? Cred că nu știu acolo. Ba da, uite aici. Să nu le iei. Nu le iau. Lasă-le că vin eu să le iau. Nu le lua, mă. Nu le iau. Du-te și ia-ți. Mamă, ăsta zici că e un nerv. Zici că suntem tinerii lăutari. Mai bine zis decât tinerii titani. Suntem tinerii răutari. Stai, mă, să-mi pun și eu armură. Adevărat! Da,
Dai, țicare, chițan, țicare, cațichi. Bă, tu mi-ai rupt carpetul ăsta și am muncit la el nesimțit. Nu, mă. Nu și l-am rupt eu. Ei, nu. Și ce, s-a rupt singur? Mhm. Dai, țicare, chițan, țicare. Bine, mă, dacă tu vrei, eu voi să te iert. Mama, nu sta vede. Deci faci de astea. Bine. Haide. Nu, o să mor iarăși. O să mor iarăși. O să mor. Du-te, fugi, tată. Fugi în viteză ca Hagi. Mai rău ca Hagi, capele. Noi acum ne ajung la degeaba, nu? Ne ardem în apă și ce facem noi aici? La revedere! La revedere! Dați-ne un subscribe și un share sau un like, un comment, ce vreți. Bă, ce-i fugim așa de repede? Eu mă duc acasă să mă culc. Deci la revedere la următoarele 5 Ce like-uri. fugim așa de La următoarele 5 like-uri vom face următorul videoclip. La revedere! La revedere!